Astăzi, Liceul Teoretic Nicolae Iorga din Botoșani, Școala de Învățători și Educatori, a împlinit 100 de ani de activitate. Sărbătorirea unui secol de învățământ pedagogic a avut loc într-un cadru festiv la care au participat foști și actuali profesori, absolvenți, elevi și oficialități. Cadre didactice universitare cu o bogată experiență au ținut să felicite pentru întreaga activitate profesorii care la rândul lor formează cadre didactice. Dragi colegi profesori, dumneavoastră sunteți marca în care fiecare copil și-a găsit originea cunoașterii sinelui și a lumii. Pentru că, din prisosul de har care vă modovește destinul profesional, ați revărsat lumina peste cei care, învățând, au devenit la rândul dascări. Sunteți cea mai importantă perică a lanțului cunoașterii, așa cum se înfiripă apoi, se dezvoltă în școală. Sunteți cei fără de care școala nu ar avea darul de a lumina. Un omagiu au primit și din partea inspectorului școlar general, care a adus aminte și de trecutul glorios al Liceului Pedagogic Botoșenean. Oamenii educați, oamenii cu bun simț și credință în Dumnezeu, oamenii nobili și demni, oamenii cu caracter frumos, sunt produsul muncii unui învățător cu vocație. Iar Liceul Pedagogic asta a pregătit. Aceasta este marea performanță a Liceului Pedagogic și căruia le mulțumim. Iată de ce cred că astăzi nu sărbătorim doar învățământul pedagogic botoșenean, ci prin reprezentantul său, Liceul Pedagogic Nicolae Iorga, astăzi sărbătorim darul cel mai de preț pe care noi îl putem oferi copiilor noștri, și anume educația. Prin urmare, stimați colegi, am certitudinea că veți duce mai departe cu responsabilitate și profesionalism, nu doar tradiția și performanța care vă mobilează școala, ci și împlinirea speranțelor noastre, ale botoșenenilor, într-un viitor mai bun pentru generațiile de mâine. Nu au lipsit nici autoritățile locale și județene, care la rândul lor au apreciat efortul profesorilor, dar și importanța acestui liceu ca formator de dascăli în acest colț de țară. La acest aniversar, felicit Liceul Pedagogic Nicolae Iorga Botoșani pentru cei 100 de ani de activitate, unitate școlară unică în județ, cu tradiție și cu un parcurs educațional remarcabil, conturat prin împlinirea pregătirii teoretice cu cea practică a elevilor și formarea numeroase generații de specialiști în educație. Profesorul are un rol important și esențial în formarea elevului, în desăvârșirea personalității acestuia și formarea spiritului responsabilității și culturii civice. Puține dintre evenimentele la care sunt invitat în calitate de primar mă emoționează atât de mult, precum cel de astăzi, ocazionat de împlinirea a 100 de ani de la înființarea școlii normale din Botoșani, Liceul Pedagogic Nicolae Iorga de astăzi. Și asta pentru că nu au cum să întreagă fiorii gândind la miile de absolvenți ai pedagogicului din cei 100 de ani de activitate. Absolvenți care, la rândul lor, au transmis cunoaștere de carte, învățătură către restul societății noastre, timp de un an. Este un succes uriaș. Poate cel mai important care ar fi putut fi imaginat pentru acest colț de țară. Evenimentul a fost pigmentat cu momente artistice la care au participat elevi ai liceului. Liceul Teoretic Nicolae Iorga a fost înființat în toamna anului 1919, fiind cunoscut la acea dată ca Școala Normală de Învățători Mihai Minescu. Primul director al școlii, pe atunci situată în incinta de astăzi a școlii numărul 1, a fost cunoscutul intelectual dorohoian Tiberiu Crudu.